Moldoveni, dați facem claritate la subiect. Poporul român are dreptul sfânt de a-și decide singur destinul. Astăzi acest drept este călcat în picioare de politicienii de la Chișinău care, în frunte cu Maia Sandu, cetățean român și președinte Republicii Moldova, ales prin fraudă externă, o cunoaștem toți, se implică fățiș în alegerile prezidențiale din România. O fac ei folosind instituțiile statului, resursele administrative și chiar transportarea organizată a legăturilor la comanda rețelelor criminale USAID și Soros. După mine este o ingerință gravă, o tentativă de aservire politică a României și o infracțiune incriminată în articolul 394 din Codul Penal al României. De aceea, Partidul Moldova Mare a cerut deschiderea unei anchete penale împotriva Maiei Sandu și condamnă această agresiune asupra democrației și dreptul poporului român de a-și decide singur viitorul. Susținem suveranitatea, libertatea și demnitatea poporului român. Nu ne plecăm în fața intereselor neocoloniale. Privim cu venerație spre adevăr și spre voința popoarelor libere. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu!